Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Sănătatea băcăoanilor nu are culoare politică. Expoziție de pictură Dar din Har la Târgu Ocna. A început numărătoarea inversă până la campionatul național de gimnastică din Bacău. În 14 noiembrie, de la ora 14:30, la sediul administrației publice locale a municipiului Onești, va avea loc o nouă întrunire a legislativului local, în cadrul căreia se va discuta de darea în folosință gratuită a unui imobil cu destinația sediu ambulanță și parcare situate în municipiul Onești, strada Percheului numărul 1, județul Bacău. Reamintim telespectatorilor noștri faptul că sediul ambulanței a fost modernizat cu bani de la Consiliul Județean și nu este prima asociere dintre Consiliul Local Onești și Consiliul Județean Bacău. Acesta nu este singurul proiect de pe ordinea de zi, în atenția aleșilor locali, fiind aduse alte 6 proiecte de interes local. Vom reveni cu detalii. În cadrul unei conferințe de presă susținută de către Mircea Fechet, președintele PNL Bacău și de cei 5 consilieri PNL, acesta a explicat că sănătatea cetățenilor nu are culoare politică. Mai multe detalii aflăm în minutele următoare. Aș mai adăuga faptul că dacă este să vorbim despre majorități de guvernare, de opoziție din Consiliul Local, singura majoritate certă de acolo este cea între USR și Pro-România, partidul fostului primar, și este suficient să ne uităm la numele principalelor persoane care conduc cele mai importante instituții sau direcții. Că vorbim despre poliția locală, despre spitalul de pneumoftiziologie, că vorbim despre căpușa numită SSPM sau de direcția economică, o să regăsim în toate aceste locuri persoane ale fostului primar sau ale actualului primar. Totodată, aș mai spune că mai există o majoritate certă și cred că în viitor o vom vedea la suprafață din ce în ce mai des. Mă refer aici la o majoritate între USR și PSD și voi mai reveni pe acest subiect. Și există deja voturi ale acestei combinații politice legate fie de majorarea tarifului de salubritate, fie de creșterea taxelor din cimitire, cu alte cuvinte, o majoritate foarte clară atunci când se pune problema să-i taxăm suplimentar pe băcăuani. Așadar, aș vrea să concluzionez spunând că după ce m-am consultat cu colegii mei, după ce m-am consultat cu anumiți membri ai guvernului și aș enunța aici cel puțin ministrul fondurilor europene Marcel Boloș, după ce am discutat și ieri cu premierul Ciucă, am ales ca în acest moment să alegem cea mai rapidă perspectivă pentru finalizarea lucrărilor fostului spital municipal Bacău. Și acesta este un vot care arată că în ciuda dezastrului patronat de PSD de la Spitalul Județean, și sunt convins că fiecare dintre dumneavoastră a văzut cum dispar pacienții din saloane și pe urmă sunt găsiți decedați ulterior, cu aparținători tratați cu o indiferență cinică în prezența liderilor PSD, și totuși este singura șansă sau cea mai bună șansă pe care în acest moment o identificăm pentru finalizarea acestui obiectiv. Cum a fost parcursul de la cercetare la politică despre decizia de a se implica în politică pentru a avea un cuvânt important de spus și pentru a-i ajuta și pe ceilalți tineri, ne-a detaliat deputatul de Bacău din partea PNL, Cătălina Ciofu. O altă propunere pe care am discutat-o cu colegii este asigurarea transportului gratuit al elevilor. O problemă destul de veche în sistem.
Au avut loc nenumărate dezbateri în acest sens, chiar și în cadrul comisiei, cu toți cei implicați în asigurarea acestui drept constituțional de altfel. Astfel am transmis o soluție legislativă care să se încadreze în limitele de buget, pentru că asta a fost tot timpul problema, lipsa fondurilor. Astfel, pentru decontarea transporturilor, am transmis să se țină mai întâi cont dacă în localitatea de domiciliu ale elevilor nu există acea unitate de învățământ care să asigure un anumit nivel de educație. Iar în acest caz să se asigure obligatoriu decontarea transportului. Da. Astfel, nu va fi îngrădit dreptul la educația ale elevilor, care de altfel abandonează tot mai des sistemul de învățământ din motive financiare. O altă propunere care a venit în urmă de la cetățeni a fost legată de faptul că există o îngrijorare destul de frecventă cu privire la calitatea actului pedagogic al profesorilor din sistemul de învățământ preuniversitar care se apropie de vârsta de pensionare. Aceste sesizări pe care le-am primit se referă la faptul că există un interes tot mai scăzut din partea dascălilor să ofere elevilor sprijin și ghidare în procesul educațional. Din păcate, sunt foarte multe cazuri și se poate observa această neglijență prin comparație chiar din rezultatele elevilor obținute la acea materie predată de profesorii care se apropie de vârsta de pensionare. Și neglijența cui se datorează? Subfinanțării sistemului de învățământ sau pur și simplu nu mai sunt adaptați profesorii la cerințele probabil din procesul educațional? Probabil și că nu reușesc să se adapteze, dar în special datorită uzurii, cumva. Adică profesori care au fost cândva de top, au avut tot timpul olimpici la nivel național, au, nu știu, poate o lipsă de interes. Și-au pierdut motivația. Astfel, am văzut că a fost bine primită propunerea mea de a permite profesorilor să poată solicita ieșirea la pensie de drept la cerere, înaintea împlinirii vârstei de pensionare, dacă vârsta de pensionare se întâmplă să fie într-un nou ciclu de educațional. Adică să nu mai înceapă încă 4 ani să preia o clasă de elevi, dacă în acea perioadă împlinește vârsta de pensionare. Dumneavoastră sunteți și deputat în Comisia pentru Cercetare. Ce soluții aveți pentru atragerea tinerilor spre acest domeniu? Cercetarea este un domeniu în care intră mai mult oamenii care au o pasiune specială în mod deosebit, pentru că nu aduce foarte multe beneficii financiare, din păcate. Însă este și un domeniu în care te poți face remarcat, poți fi acea opțiune, de ce tu și nu alții. Iar activitatea cercetării științifice îți dezvoltă continuu noi competențe și abilități, pentru că ești pus în situația de a ține pasul cu avansul descoperirilor științifice, cu inovația din domeniu și trebuie să fii deschis tot timpul asimilării de noi cunoștințe, să fii dispus să înveți singuri noi metode de analiză experimentală și să sintetizezi un volum mare de informații noi, a căror utilitate să le găsești în domeniul pe care îl studiezi. Mie nu-mi pare rău că am ales calea cercetării științifice, pentru că toate aceste competențe și experiențe pe care le-am dobândit mă vor face tot timpul o prioritate de colaborare pentru cei care pun preț pe calitate și pe eficiența muncii. În această perioadă, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Maior Constantin Ene al județului Bacău a desfășurat un exercițiu de cooperare și conducere cu forțe și mijloace în teren.
Potrivit scenariului, pompierii băcăuani au fost solicitați să intervină în urma unui apel care anunța producerea unui incendiu la un depozit de produse petroliere. De urgență, echipajele de pompieri din cadrul detașamentului Moinești cu mijloace tehnice pentru stingere și acordare a primului ajutor calificat s-au deplasat la locul indicat. Forțele de intervenție au acționat conform scenariului, scopul acțiunilor de primă intervenție fiind orientat către salvarea vieților omenești și limitarea efectelor dezastrului. Din fericire, această misiune a fost una din cadrul unui exercițiu tactic care are drept scop pregătirea salvatorilor, testarea capacității de reacție, dar și modul de organizare și implicare a structurilor care ar putea fi implicate într-un astfel de eveniment. 2.800.000 de euro pentru realizarea lucrărilor la clubul de la Dărmănești. Practic, banii vor veni pentru reabilitarea și modernizarea clădirii în sine, realizarea unei parcări, dar și asfaltarea unui tronson de drum și asta prin programul operațional regional. Mai multe detalii aflăm în minutele următoare de la primarul orașului Dărmănești, Constantin Toma. Este un proiect finanțat prin programul operațional regional, o valoare de 2.800.000 de euro. Cuprinde trei obiecte de investiții, modernizarea și dotarea casei de cultură, o parcare, cel de-al doilea obiectiv, și amenajarea străzii până în strada principală, până în strada energiei. Sigur, așa cum ați amintit și dumneavoastră, ieri au început efectiv lucrările aici, firma, din ce vedem, se mobilizează, avem câștigător o asociere de firme din București, sigur că liderul este Fast Partner Construct SRL și Anstal Accent. Îmi doresc tare mult ca lucrările să respecte graficul, așa cum l-am stabilit noi, pentru că termenul este foarte, foarte strâns, fiind finanțat prin programul operațional. Trebuie să închidem până la sfârșitul anului viitor lucrările. Noi am dat 12 luni. Au constructorii tot sprijinul nostru. Rămâne să tragă și să se implice în așa fel încât să ne atingem obiectivul. Da. Dacă tot constructorul este aici, profităm de oportunitate și îl întrebăm dacă, veniți puțin mai aproape, dacă se va respecta graficul de lucrări. Domnul primar spunea că 12 luni calendaristice. Dumneavoastră, ce estimați? Eu văd cât se licitează primăria. Eu propun 8 luni. Da. Deci aruncați mingea, să zicem, în terenul primăriei, nu? Da, da, da. Și da. Primar. Și domnule primar, da, sper să-i fac o surpriză. O surpriză frumoasă, ca să fie o carte de vizită pentru alte lucrări în Onești, în Bacău. Este prima dată când intrați în zonă ca și construcție? Da, ca firmă, da. Ca firmă e în Moldova și în Bacău e primul obiectiv. Ați mai făcut astfel de lucrări aici? Clubul este o clădire emblematică pentru toată zona, inclusiv pentru Valea Trotușului, și cu siguranță nu doar dărmăneștenii așteaptă să o vadă finalizată, ci băcăoanei. Asta e o lucrare mică. O facem pentru cartea de vizită. Portofoliul nostru e de la 10 milioane în sus. 10-20 de milioane de lei. Asta o facem pentru că suntem local și să... Eu am și amintiri plăcute din tinerețe aici la club. Deci, cu alte cuvinte, înțeleg de ce a zis 8 luni. Da, de asta. Cunosc mulți din... Am avut angajați pe firma mea din Dărmănești. Am lucrat în rafineria Dărmănești. Am construit-o, am și demontat-o, am dus-o la Onești. Am înțeles. Domnule primar, ați văzut, a pasat foarte elegant, domnul constructor, responsabilitatea către dumneavoastră. Să știți că mie îmi plac provocările, domnul constructor, cred că nu mă știe așa de bine. Și vă propun ca la două săptămâni să facem aici câte o analiză, să vedem care este... Să știți că până acum n-am pierdut pariuri, dar eu zic 12 luni, 10-12 luni e super ok dacă închide. Dacă termină constructorul în 8 luni de zile, sunt deosebit de onorat. Faceți o cinste. Fac o cinste mare, da. Doamne ajută să... Domnule viceprimar, cred că tinerii abia așteaptă să vadă, să pășească, să intre în obiectivul reabilitat, nu? Cu siguranță. Chiar eu am prins câțiva ani acest club funcționând. Am fost la câteva filme aici, la acest club. Acele sărbări
acele petreceri se țineau la acest club. Țin minte undeva concursurile de mis, da, chiar am participat în calitate de capitan la Jianul de la Dărmănești, pe scena din acest club. Am rămas plăcut surprins luni dimineața, în jur de ora 10, deja în sala de spectacol erau evacuate scaunele. Constructorul a intrat în forță, să dea Dumnezeu să țină acest ritm, da, și să vedem 8-10 luni, acum nu contează, să iasă ceva frumos și să se termine cu bine lucrările. Pe strada rafinăriei avem prevăzute și piste de biciclete, rigole, trotuare. O să iasă un proiect foarte, foarte frumos aici, în centru cultural al orașului. Dacă în zona primăriei suntem în centru civic al orașului, aici o să dezvoltăm un centru cultural al orașului Dărmănești. Centrul Cultural Nemira, spuneam mai devreme, are trei obiecte de investiție. În primul rând, modernizarea și dotarea centrului cultural. Aici vom avea viață culturală mult mai mult decât a fost înainte. M-am întâlnit cu mari artiști ai scenei românești și îmi spuneau că această casă de cultură avea o rezonanță fantastică și vorbesc de mari cântăreți de muzică populară, actori și așa mai departe. Vrem să refacem această casă de cultură, în așa fel încât pe la Dărmănești, pe Valea Trotușului, de ce nu să dea ora exactă în materie de cultură. Avem, de exemplu, foarte multe spații multimedia și îmi doresc foarte mult ca tinerii din Dărmănești, de la școli, de la liceu și ce avem noi aici, să participe activ la viața culturală. Și va fi și un muzeu amenajat în camerele de la etaj, vom avea și o bibliotecă modernă, spuneam de săli multimedia. Iată că o multitudine de activități culturale care vin cumva să completeze lipsa pe care o simțim cu toții. Cel de-al doilea obiect de investiții, spuneam că vom avea o parcare modernă. Și nu numai atât, ci vom amenaja și strada rafinăriei cu parcări, cu piste de biciclete, cu trotuare moderne. Nu peste mult timp, Dărmăneștiul va deveni stațiune turistică și ne dorim ca acest obiectiv să facă parte din puzzle-ul de investiții pe care l-am demarat la Dărmănești, în așa fel încât turistul care alege să vină la Dărmănești să se simtă nu ca la el acasă, mai bine decât la el acasă. Dar din Har, expoziție de pictură sensibilă și plină de gingășie a artistului plastic Mihai Nechita Burculeț. Numai puțin de 27 de lucrări ale binecunoscutului artist au fost donate orașului Târgovna. Mai multe în minutele următoare. Distinsă familie și Nechita Burculeț și doamna Bogdana, distinși invitați și oaspeți ai orașului Târgovna, bună seara dumneavoastră. Iată că într-o seară frumoasă de toamnă, o toamnă minunată cu zile senine, se întâmplă încă un act frumos în Târgovna. Așa cum spunea distinsul maestru, că Târgovna oferă ceva special, chiar oferă ceva special. Și m-am gândit ce pot eu să spun acum, așa vremelnic în poziția aceasta. În primul rând am zis să vin aici ca un simplu târgovnean. De-aia nu am pus nici semnele, nu am pus nimic, pentru că dincolo de toate ce facem noi acolo, suntem oameni, suntem târgovneni, suntem oameni care iubim frumosul, care încercăm fiecare acolo de unde suntem și unde suntem să facem un lucru frumos, să punem o cărămidă peste cealaltă, să lăsăm acolo o pat de culoare pe un tablou și lucrul ăsta va dărui în timp. Eu nu pot să spun decât că în numele instituției primăriei orașului Târgovna, în numele Consiliului Local, în numele dumneavoastră, suntem onorați. Suntem onorați că avem astfel de personalități în comunitatea noastră, în micul nostru orășel, dar pochet, că oameni care au creat și creează, au gândit că într-un anumit moment să lase ceva comunității și aici nu pot decât să ofer respectul și salutul meu distinsului domn Mihai. E un lucru extraordinar. Atunci când am auzit de această idee, am spus de la bun început da. Iată că în spațiul ăsta cultural se întâmplă act artistic frumos. În fiecare săptămână aici se întâmplă ceva. Aseară a fost piesă de teatru, astăzi este cultură,
zilele trecute au mai fost alte evenimente și pentru tineri și pentru vârstnici și cred că dincolo de tot ce se întâmplă într-o comunitate și cu toți așteptăm acum trotuare, străzi, asfalt, școală, parc, muzeu, eu cred că actul cultural nu trebuie să lipsească, pentru că ăsta e sufletul omului cel mai mult. Și, din păcate, în vremurile astea complicate, când dezbinarea plutește așa, cred că lucrul ăsta ne unește. Și ne unește domnul Mihai, ne unesc acești frumoși copii minunați, care trudesc, acolo au niște spații în școlile lor, alături de distinși profesori, să ducă mai departe cultura și identitatea noastră. A început numărătoarea inversă până când se va da startul unei noi competiții de prestigiu. Este vorba de Campionatul Național de Gimnastică, ce se desfășoară în perioada 17-26 noiembrie. Mai multe aflăm în minutele următoare de la Ingrid Istrate, directorul Clubului Sportiv Municipal Onești. La jumătatea lunii noiembrie, începând de pe data de 17, la Bacău, de data aceasta, ne întoarcem după foarte mulți ani, vor avea loc campionatele naționale de gimnastică, faza finală, atât la masculin cât și la feminin, și inclusiv un festival de gym for all. Cu alte cuvinte, va fi un regal sportiv. Da, va fi un regal sportiv de juniori. Vor concura toți sportivii calificați în urma competițiilor din prima parte a anului. Vor fi finaliștii cei mai buni dintre cei mai buni juniori, atât la băieți cât și la fete. De la CSM Onești cine participă? Păi de la CSM Onești avem 5 gimnaste care participă pe mai multe categorii de vârstă și mă refer la 4 categorii, începând cu Adelina Bădic, cu Ana Maria Gabor, cu Sara Cristea, cu Daria Ștefania Tănase, cu Ioana Merchez și nu în ultimul rând Delia Toma, care deja este plecată la Centrul Național Olimpic de la Deva. Cu alte cuvinte, au început emoțiile, să zicem așa. Să știți că sunt emoții, fiindcă încurunează activitatea unui an întreg competițional. Ele sunt medaliate cu echipa în vară, dar știți că se pot întâmpla multe într-o perioadă de 4 luni. Sperăm totuși că vom fi din nou pe podium, fiindcă atât Ileana Hrișcă cât și Alina Iacob, antrenoarele lor, sunt niște fete extrem de serioase și de muncitoare și își doresc foarte mult să se facă remarcate și aici, acasă, să spunem. Apropo de asta, mi-ați ridicat mingea la fileu pentru următoarea întrebare. Nu este la Onești, este în municipiul Bacău. Da, este în municipiul Bacău. Inițial, în calendarul competițional al Federației Române de Gimnastică a existat la Onești, dar faptul că sunt anumite probleme pe, în ceea ce privește sala polivalentă Nadia Comăneci, atunci n-am mai avut cum să-l aducem la Onești anul acesta. Sperăm ca anul viitor să venim cu altă competiție la Onești. Eu am ținut în mod special să rămânem în județul Bacău, fiindcă totuși vorbim de Onești, dar Bacăul, din punctul meu de vedere, rămâne... Gimnastica românească a pornit de la Bacău, chiar dacă din Onești, și m-am dus către Bacău, care au fost extrem de încântați să ne primească cu aceste acțiuni. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Sâmbătă 12 noiembrie, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Mercurul în termometre urcă până la valori de 13 grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la valori de 0 grade Celsius. Duminică 13 noiembrie, vremea va fi relativ caldă. Cerul va fi senin, maxima zilei urcă până la valori de 14 grade Celsius, iar noaptea, minima, coboară până la valori de 3 grade Celsius.
Luni 14 noiembrie, în cea mai mare parte, cerul va fi înnorat. Maxima zilei nu va trece de valoarea de 11 grade Celsius, în timp ce noaptea mercurul în termometre scade până la valori de 0-2 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.